Bună tuturor! Ne vom juca Roblox și vom face o poveste pe Brookhaven împreună cu Niculiță și avem și Rainbow Cute. Exact! Așa că nu mai stăm la pălăvrăgeală și ne apucăm direct de Roblox. Fără să stăm pe gânduri. O nouă poveste. O nouă poveste, exact. Așteptăm. Nu trage Niculiță cu pușca. Păi ce faci? Mă conectez pe Brock. Voi așteptați-mă, vă rog. Eu îmi fac skin-ul. Eu voi fi în același schimb. Îmi fac casă numărul 22. 22 bine. Nu știu dacă e departe. Bună! Mi-ale casă. Sunt costum de Bayern din episodul trecut. Îmi construiesc căsuța cu... Tu ești. În casă. Unde ești? Stai că acum mi-am schimbat fața. Tu ești. Unde ești? Ok, numai să-mi schimb haina, că sunt costum de bai din episodul trecut. Tu ești. Stai, hai. Tu ești asta. Cine? Cineva vrea să o adopt. Andrei. Uite. Zice, do you have a son? Niculiță, dar mai umbla prin Haleluia. Do you have son? Să fiu fratele lui. Hai, soră mare, haide să ne ducem la 22, cum eu zis că acolo și-a făcut casa. Dăm să ne teleportăm la el. Homecomes. 22. Da, 21, 22. Chiar Du-te. În pisicuța magică. da. Eu zic să te faci mai ăsta, nu să-ți faci părul ca și mine, că copilul tu ești mama. Deci... Adică așa mai cu... De copii să așa mai colorat, mai vioi, Și- mai deschis, mai cu roz, cu cu de-astea. Păi, poți fi- Păi, nu să fii roz în nu? eu am văzut unii pe stradă. Chiar. Nu pot să mă să zice că ăștia sunt în familia de și așa să zic ăștia de pe... Adică abonați. Schimbă-te. Gata. Care ești tu? Atât mi-am schimbat părul, atât. Și nu arăt chiar așa vioare, dar mi-mi place. E ciudat. Da. Nicu! Unde ești? Nicu, deci dacă m-ai închis în casă... Nu. Hai, uite, să ia, să merg. 22 pe gard, cum? Nu-i pe gard. E în față. Mami, nu cu tine. Cu asta, mami 2. Eu am sărit peste gard, eu știu să sar. Mă duc la jacuzzi. Eu nu pot. Băi, puneți costum de baie în numele Domnului. Puneți costum de baie. Eu stau doar de fotografie. Bine. Niculiță, doamnă rămate, te rog frumos. Mi dă rămate. Acum. Nu știu. Da. Ce să iau? În fine. Gata. Mersi. Vreau să mă duc în casă. Voi să nu veniți, bine? Nu, la. Eu decid roșu.
Așa-mi place. E numărul la moi. Verde. E culoarea ta preferată. De ce nu vrei să o fie? Da, culoarea mea preferată, verde. Mă relaxez aici. Ba, asta e casa mea, să știi. Da, tu știi că o să mă duc. Stai, facem Dorul. Există... Oh my god! Lăsați aici. Uite, dar nu se poate. Trebuie să te duci pe scadă. Dar ce faină casă ți-ai făcut. Deci o să-mi fac și eu două. Frig carne. Ale, uite, frig carne pe cuptor. Pisicuța magică, te rog. Nu Ale, numele de scenă de muzică. Bine. Dar sper că o să fie. Dar care? Hai, bă, a venit un tip cu pușcă. Care vrea să te omor. Să Corine. Tu ești. Ce-am spus? Care e casa ta? Asta e singura costare, dacă nu e aia. Da, nu ai. Eu am dansat asta, Andrei, la fel. De ce strigă un doar? Unde ești? Identic cu casa la animal. Ce să-mi pun? Ce nume de scenă? Care punem? Deci îmi punem cu roz. Cu roz de la... Ce nume? Îmi punem Ana. Ana și trebuie să pun mai. Oh my god. Ok. Poate ar fi Eu sunt un bebeluș. Hai tu. Da. Cu bebeluș. Cum îmi arată casa? Sigur, foarte frumos. Ale, vreau să-ți dăruiesc ceva. M-am obișnuit cu numele de scenă din muzică. De cântăret. Vreau să-ți dăruiesc un cadou. Încerc să intru în casă. De ce? Andrei e bebeluș, te-ai căsătorit. Ce am un bebeluș în casă? Chiar de nume Riana. Asta. Nu. Cute. Rainbow Cute. Numele de scenă, cum spunem noi, de cântăreață. Ai un bebeluș aici la tine, not. Dar cum te faci, mică? Iar tipi. Sănătate, Niculiță! Bune! Bună, be! Bune!
Ce să și roșu, mami dragă, la o față sau like? Eu îi... Bine, dar eu mă joc în continuare cu Nicu. Bine, eu în continuare o să mă joc cu Nicul. Agent secret pe bune, Niculiță. Dar nu intra, că nu... Ciao. Ciao. Ne vedem imediat. Cât filmăm. Ale, ești din dubă. Da. Ok. Filmăm de 19 minute. Hai, ieși și voi și vorbim. Andrei, gata, pauză. Stai, ok, se continuă. Bă, după agent secret. Cineva a scris o reclamă. Da. Bun. Niculița, ne jucăm în continuare. Am găsit o reclamă în engleză. Da. Hai. I am the warring girl and zice că există o fată periculoasă. Aia sunt eu. Tu! Tu ai scris. Da. Nu. Trebuie să-mi fac o chestie. Hashtag. Black Friday. Black, atât? Stai put. Cam scump. Eu, ce pâine vreau. Atenție, sunt agent secret. Pe bune? Da. Am scris reclamă agent secret. Ok. Unde ai plecat? Agentule. La început. La început. What? Ai făcut accident? Pe bune, ai făcut accident. Mă vezi? Ai făcut accident, mă. Ești. Păi cine să Nu-i fiu? bochiot, tu ești. Cine să fiu? Madagascar? Pe bune. Madagascar e în Africa, să știi. Pe bune. Da.
Na, Ioț! Ce? Ți-ai luat duva înapoi după ce ți-am scasă? Rușine! Rușine mare! Rușine! Ia-mă și pe mine cu tine! Bă, rușine mare, că nu ții sora. Așa. Ok. Trag cu pușca după tine. De ce? Să nu mai iei! De ce au? Gata, Niculiță, 26 în pan. 5. Enter call. Hai că mă plictisesc. Unde-i dispărut cu duba de agent secret? Bună! Agent secret înseamnă agent secret. Nimeni n-are voie să știe. Mă foarte faină, m-am făcut, deci că foarte faină. Cred că Unde ești? Unde intri pe teren interzis? Ba da. Am ajuns pe stradă, ui. Pe stradă care? De întrebare, ce stradă? Nu știu. Strada Moldovei. Nu. Du-te, mă, în tunel, că ăla duce spre Broc. Ba, nu, am intrat cândva în tunel și, de fapt, e o farsă. Bine, forsă. Gata, am intrat în Brookhaven. Bătrână a doua. Eu sunt bătrână. Nu, că o zis acolo. Știu. Nu-i farsă, nu m-a dus. Pe mine nu mă duc nicăieri. Da, știu, aia e în construcție. Am ajuns la fermă. Am ajuns la fermă. Mai la fermă nu mai merge la fermă. Ce? Alexandra să-mi zic dacă mergem. Stai la fermă. Păi acum ajung la ea cu duba mea agent secret. Apă. Eu sunt la fermă deja. Hai la fermă. Unde este un tunel? Hai la fermă, dacă nu reușești teleportați. La 5 de joc cu bot. Eu mă dau pe uțut. Este foarte stimată. Nici nu știu dacă mă mai recunosc. Terminăm o parte de vecini. Mă duc la fermă. Ești la fermă? Păi rămâi acolo, că vin și eu. Nu știu să conduc. Te caut 22. Aici, Niculița. Am zis care la Niculiță, eu sunt acasă la tine. Niculiță, sunt acasă la tine. Unde ești, Rainbow Cute?
Andrei cu mini. Andrei, fără ochelari. Par diferită roșai. Da, de ce ai niște agenți secreți după tine? Nu știu de ce niște case costă... cât costă? 500 de Robux. Pentru că e de aur. Nu știu. Pe regina cu... Ăia după ei. De regina masculină. Vezi că ți-ai uitat carnea și vezi că o lua foc carnea. O lua foc carnea care ai lăsat-o pe grătar. Și am o să iau și eu foc. Chiar? Da! Dar unde-i casa mea? Că nu mai... 22, caută 22. Ți-o lua foc carnea! Gata. Tot ți-o lua. Go. Ficatul, pulsele, ți-o lua tot foc. Vezi, dacă la jumătate de oră a prins ăla. Pune altă mâncare, bă, că s-arde. S-arde rău. Balona? Umbrelă? Nu știu pentru ce. Ok. Taco. Donitos. Ui. Pizza. Atât. Nu mi-a luat foc. Ba da! Uite-te ce iese de acolo din sobă. Atunci, ia un stingător de undeva. Domnul. Nu știu cum. Uite-te ce machiată sunt. Pun eu mâncare. Nu mânca tu. Foai de capul meu. Mami, mi-aduci mâncarea. Da, acceptă să trimis cineva. Aaaa! Ce vrei să faci cu mine? Mă arunci la gunoi? Nu să nu e cu noi. Stai cu mine, că ai încredere. Ai încredere în fișcul tău. Mănânc pizza? Nu ne putem urca. Te las un pic jos, dar hai că ai aici sus. Ce-i cu bossul ăla? Ascunselea, da. În toată curtea lui Niculiță. Da? Ce ți-ai luat? Care vrea? Care vrea ea? Care vrea să numere? Ce ți-ai luat? Pasnici. Da, să la... Care vrea? Haide, să ne ascundem. Și ăla care ajunge la televizor câștigă. Că acolo ai tupit, pui Niculiță sau Rainbow Q sau oricum. Nu, că eu vreau să am grijă de niște 2 bebeluși. Unde ai bebeluși? Putut. Îi pot lua. Da. Și maimuța de pluș o poți lua. Vreau un bebeluș. Na. Nu pot. Păi apasă pe... cred că numai eu îi pot lua. Bebeluș. Bebe. Stai. Haide să ne jucăm. Vrei Și ăla care atinge ăsta spune pui. Nu știu cine. Mi-a dat un bebeluș, Andrei. Îngrijește-l. Dăm și mie unul. Haide, cine tupește? Eu nu mă joc, că trebuie să am grijă de niște bebeluși. Andrei Brr. S-a stins luminile. S-a luat curentul. Așa puternică furtună a fost. S-a luat curentul. Luați-vă
lanterne. Dacă este lanternă. Nu e la tol. Nașpa. Uite, este... Cine? Ba, este lanternă. Este, mă, lanternă. Haideți să mâncăm. Gata! S-a înapoi curent. Este lanternă. Stai să vă dau la fiecare să aveți. Cine a prins lumina de întrebare? Lanternă. Ți-am dat. Cine a prins lumina de întrebare? Cine a prins? Gata, ți-am dat lanternă să aveți. Cine oare a prins lumina? A prins-o bunul Dumnezeu. Da, pe el trebuia să scrie agent secret. De la agent secret. Eu te cu lanterna. Agent secret. Ce? Bă, îs praf, uitați-vă, îmi vedeți numai mâinile, așa-i? Oh, da, trebuie să... Am bug! Gata, nu mai am bug, sper să nu mai am Ce niciodată. Coca-Cola? Coca-Cola, Coca-Cola, reclamă de la Coca. Da? Cu limba scasă roșie, vreau să te orbesc. Ui! Ți-am dat tot. Ok, cam atât. Filmăm de 27 de minute. Deci, încheiem filmarea aici. Poate, mâine, mâine mai postăm. Vedem. Bine? Cu voi a fost. Pisicuța drăguță. Niculiță. Și ne vedem data viitoare. Aviatoare.